Sistemul de supraveghere video montat la Curtea de Argeș este funcțional. Proiectul Creșterea Siguranței și Securității Cetățenilor din municipiul Curtea de Argeș prin implementarea unui sistem supraveghere video finanțat din fonduri europene cuprinde 16 camere video montate în cele mai aglomerate zone ale municipiului. Sistemul are nevoie de servicii de mentenanță în vederea funcționării în bune condiții, iar Consiliul Local Curtea de Argeș a adoptat o hotărâre prin care acest serviciu va fi concesionat. Am solicitat să facem o estimare de preț, că mai multe societăți este prețul exact pe ceea ce avem noi nevoie în cadrul serviciului nostru. Consilierii locali au întrebat despre costurile mentenanței serviciului de supraveghere video. Ce sumă se ridică asta? Noi vătăm și nu știm ce vătăm. Vătăm cu miliarde de euro. Estimarea specialiștilor din primăria Curtea de Argeș este că mentenanța va costa 1000 de euro pe lună.